de școală se încununează astăzi în ceea ce numim carte. Acesta este scopul principal al întâlnirii noastre, cartea sub toate formele ei, carte pe care cu drag astăzi am vrut să o împărtășim celor dragi nouă. Și dragi nouă ne sunt deopotrivă părinții, dar ne sunt deopotrivă și invitații, unii pe care îi cunoaștem, unii pe care nu îi cunoaștem. Și de aceea vreau să vi prezint vouă, ca să știm câte ceva despre dumnealor și ca să știm de ce eu am avut bucuria să-i prezint, de ce am avut dragul de a-i avea printre noi și de ce am vrut ca această cărticică pe care am conceput-o să fie cunoscută. Voi începe cu persoana pe care ați așteptat-o cu cea mai mare curiozitate. Este? Da. Este vorba despre cine? Despre cine? Despre domnul? Despre domnul Ernesto Mihailescu. Vă rog frumos să vă aplaudați. De tot sufletul domnul Mihailescu. Ce trebuie să știm noi despre domnul Mihailescu? În primul rând că este scriitor tulcean. Da? Scriitor tulcean. Un nume de răsunet pentru ceea ce se numește cultura noastră locală. Un om pe care eu îl respect în mod deosebit pentru că viața mi-a permis să-l și cunosc. Un om care, pe lângă toate acestea, mai este născut și la Turcoaia, comuna mea natală. Și sunt foarte mândră că de acolo s-au ridicat două nume răsunătoare pentru literatura română. Domnul Ernesto Mihailescu, scriitor și publicist, și profesor, da, născut la 9 mai 1943, absolvent al Facultății de Limba și Literatură Română a Universității din București și al Facultății de Ziaristică. Cum vă spuneam, prozator și publicist, dar și profesor și redactor al ziarului nostru local Delta, vicepreședinte și consilier șef al Inspectoratului Județean pentru Cultură Tulcea în perioada anilor 1979-1997. Vă rog aplauze! În prezent, pensionar, dar asta nu înseamnă un impediment în care activității dumneavoastră de scriere, da? A debutat editorial în anul 1983, iar din anul 1995 este și membrul al Uniunii Scriitorilor din România și vă rog să-l aplaudăm. Am să continui cu al doilea membru al familiei Mihailescu, doamna învățătoare Steluța Mihailescu. Și voi continua cu doamna Floara Calenic, profesor al acestei școli. O să continui cu doamna Elena Balaghioi, doamna noastră bibliotecară, mama noastră de la bibliotecă. Și am lăsat la urmă, pentru că sunt gazde, pe doamnele noastre directoare, pe care voi le cunoașteți foarte bine, două colege admirabile. Este vorba despre doamna Nicoleta Paraschiv, directorul despre doamna director Nicoleta Parte Bună. Sunt doamnele pe care atunci când le sunăm și le spunem veniți repede la noi în clasă că avem o treabă, vă rog ajutați-mă, că noi nu știu ce vrem să facem, nu spun niciodată nu și ne sunt de fiecare dată alături și nu pot decât să le mulțumesc că astăzi peste toate problemele pe care le au în agenda zilei s-au făcut să le fie alături. Dacă am spus că scopul principal al vizitei noastre este cartea, al activității noastre este cartea, eu mi-am permis, având în vedere că au venit oaspeți din afara școlii noastre, să fac acolo pe tablă și o carte de vizită a
clasei noastre. Și cartea de vizită este tot o formă de carte și pentru că este una cu care noi ne mândrim, noi atât eu cât și voi copiii, cât și părinții voștri se mândresc foarte mult, am ținut acolo să punem câteva dintre trofeile pe care noi în acest an școlar, până în momentul acesta al acestui an școlar le-am dobândit. Eu sper să mai urmeze și altele. Aștept și mâine vreo 23 de trofee, pentru că 23 dintre voi mâine se întrec la faza națională a unui concurs de matematică și doamna vă ține cuvântele de acum. Și ca să mai destindem puțin atmosfera așa și să scap și eu de emoțiile astea care m-au cuprins, zic să vedem și o altă abordare a ceea ce învățăm noi din cărți. Și anume este vorba despre o dramatizare care vorbește tot despre rolul creației, al cărții, al lecturii. Așa că doar cu scaunelele în față, nu mai aducem niciun fel de păncuță, le rog pe colegele voastre Iulia Iartan, Andreea Dore și pe Virgil Baclanov să poftească aici în mijlocul clasei. Bun. Nici sunt vrea. Poftesc colegii de bancă. Copiii au primit ca temă la limba română pentru după vacanță să facă fiecare un scurt portret literar al colegului de bancă. Portret fizic și sufletesc. Ce fel arată și ce om e. Cele două colegi de bancă și totodată vecine, Victorița și Dana, s-au așternut pe treabă. Primele fraze au și fost scrise pe caiete. După cât se pare, temele sunt terminate, din punct de vedere fizic. Citește! Mor de curiozitate să știu ce scrii despre mine. Dar pe urmă am citit și tu, nu-i așa? Se înțelege. Zi! Dar nu te superi. Cum o să mă supăr? Pe onoarea ta? Pe. Ascultă, colega mea de bancă este foarte diferită de mine. Așa și este. Zi mai departe tu. Mor de curiozitate tu. Să văd cum o vezi tu. Este o bondoacă. Cum? Sunt eu bondoacă? Ce vrei să zici că nu? Așa zic toți copiii. Bondoacă. Asta tu ai scorit-o. Șterge imediat bondoacă. Și ce să pun, duldulie? Nu, să nu pui duldulie. Dar ce, rotofee? Nu, să nu pui rotofee. Scrie... Îndesată, grăsană, crede-mă, tot mai bine e bondoacă. Nu, scrie așa. Ea slăbit cu 2 kg și 300 de grame. Nu se vede, zău, tu, nu se vede. Ba, se vede. Dacă vrei, îți arăt și rochițele. Dar ce, eu fac portretul rochițelor? Da. Știi, sunt curioasă să știu ce scris mai departe. Păi să citesc. Am scris așa, colega mea are o față lătăreață. Cum lătăreață? Dar cum? Îngustă, uite-te la oglindă. Mai are un alt borcănaș și urechi măricele. Asta e tot. Da, bine. Uite ce am scris eu. Colega mea de bancă este foarte deosebită de mine. Așa și e. Ea este o lungană. Cum? Așa am scris. Dar acum adaug și o gelonoasă și o deșirată, un nas ca o trupă de elefant. Da? Tu faci comparații? Bine. Păi crezi că eu pot să scriu un loc de are urechi măricele, are urechi ca niște foi de varză murată și bărbia scuțită ca un de pantofi? Îți convine? Îmi convine. Uite, scriu și eu. Are degete ca niște dopuri de plută și strungărează între dinți ca Dunărea la porțile de fier. Da? Hai la oglindă, poftim! Spune unde vezi tu la mine porțile de fier. Și tu unde vezi la mine varză murată? Ștergi gelonoasă și deșirată. Și tu ștergi față lătăreață. Șterge tu mai întâi. Ba tu. Bine, las că te aranjez eu din punct de vedere spre test. Ce vrei să mai scrii? O să scriu că ești o egoistă. Și eu am să scriu că în orele de română scria matematică și copiez temele. Și eu n-am să scriu că ai fugit de la ultima pregătire suplimentară ca să te fotografiezi a la minut. Și tu nu te crezi făcut bolnavă pentru că nu învățăsi poezia pentru sărbare. Ai fi tu în stare să scrii asta? Dacă scrii de pregătirea suplimentară. Nu scriu, dar nici tu de copiat. Nu o să scrii niște fotografie? Nu, dacă zici că n-am învățat poezia pentru sărbare. Dar știi și tu că sunt egoistă și că am nasul rușat. Știi cum să scriu? Știu! Potrivit! Și despre față? Potrivită! Și despre ochi? Potrivit! Bine, șterg, dar scrii și tu la fel. Mai încape vorbă? Uite! Un timp se aude doar căitul penițelor pe caiete. Curând, lucrările au fost terminate. Dana lăsă tocul jos și îi citește Victoriței.
Colega mea, Victorița, este foarte destul de bine. Ea are nasul, gura, părul, ochii potriviți. Din punct de vedere sufletesc, ea este o fată foarte potrivită. Colega mea, Dana, este foarte deosebită de mine. Ea are nasul potrivit, gura este potrivită, părul și ochii sunt potriviți. Din punct de vedere sufletesc, este o fată foarte potrivită. Cum veți exclama, nu este nicio deosebire între ele? O, ba da, și încă multe. Din punct de vedere fizic, Victorița are în plus 3 virgule. Din punct de vedere sufletesc, e mai bogată, dar 2 puncte și o pată de cerneală în plus. Și dacă am reușit să vă introducem în atmosferă, haideți să vedem elementul muncii noastre, cartea despre care eu vă spuneam, în care noi am încununat munca acestor 3 ani și pe care am botezat-o așa de comun acord, a fost un amalgam de propuneri și de denumiri și într-un final a ieșit un titlu, nu știu cât de bun o să îi se pară domnului Mihailescu, dar a ieșit așa. Lucruri serioase, peripeții și alte întâmplări hazlii. Frumos! Pentru că reflectă conținutul. În cuprinsul ei noi am așezat primele noastre lucrări care au fost selectate și publicate în revista școlii Decalii, o revistă cu care noi ne mândrim foarte mult, despre care știm că este în topul revistelor școlare, locul întâi la toate concursurile de gen care s-au desfășurat de când ființează această revistă. De asemenea, aici am pus o lucrare mai veche, aparține anului școlar trecut, este o lucrare colectivă, care a fost prezentată în cadrul proiectului Igiena acasă și la școală, despre care voi știți că a luat locul întâi la nivel județean și locul 10 la nivel național. Este vorba de balada lui Domenov, personajul Libertate Noi. Apoi, din cuprins fac parte 2 scrisori adresate de 2 elevi ai clasei, tot în cadrul unui proiect de voluntariat care se desfășoară anul acesta la noi în școală și care se numește Inimi pentru Inimi. 2 idei foarte interesante, total diferite, dar pe care eu le-am apreciat în mod deosebit atunci când le-am citit și când le-am prezentat pentru a participa și aceste 2 scrisori la un concurs la încheierea programului. De asemenea, urmează lucrările cu care noi muncim zi de zi. Munca noastră, cea de toate zilele. Școala, da? Activitatea la clasă, care anul acesta a fost mult mai laborioasă în ceea ce privește creația, pentru că a fost primul nostru contact cu ceea ce la școală numim compunere. Am reușit să facem puțin mai mult de atât. Am realizat interviuri, legende compuse la orele de lectură, și câteva încercări timide de a realiza texte lirice. Nu prea stăm bine la capitolul ăsta, dar e normal pentru perioada la care ne aflăm. Și bineînțeles, în ultima parte a cărții, compunerile de la ora de compunere, acele peripeții și întâmplări hazlii pe care voi le-ați așternut în caietele voastre de compuneri, la care doamna a mai intervenit cu o punctuație, poate cu un cuvânt sau cu o inversiune la topica propoziției pe care o puseserăți voi acolo. Dar este și normal, micile intervenții, atât ale mele cât și ale părinților, nu fac decât să scoată din lucrările voastre niște lucrări de calitate. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru seriozitatea cu care voi ați lucrat. Vă mulțumesc foarte mult că ați pus osul la muncă în ceea ce privește tehnoredactarea acestei cărți, pentru că mare parte a cărții cuprinde pagini tehnoredactate de ei. E prima dată când eu solicit ca ei să lucreze pe calculator, dar am considerat că a venit vremea să facem și acest lucru. Bineînțeles că unii sau chiar mulți dintre voi ați mai fost ajutați un pic și de către părinți. Și acum să vedem ce a ieșit. M-am gândit să începem cu cele 2 scrisori despre care vă spuneam, cu 2 idei interesante și am să îi dau cartea lui Virgil.
pe care îl rog să citească scrisoarea de acolo de la aici jos, de pe scaunele de scrisoarea pe care a gândit-o el și în care povestește, o să descoperiți toată activitatea din cadrul acestui program. Te rog, Virgil. Scrisoarea adresată unui prieten imaginar în cadrul programului de voluntariat Inimi pentru Inimi. 1 martie 2013. Turcia. Te salut, prieten drag. Iată că a sosit primăvara. Primăvara este și în școala mea, pentru că în fiecare zi trăim experiențe noi și frumoase. Nu ți-am mai scris din clasa 1 și am atâtea să-ți povestesc. În tot acest timp am participat împreună cu colegii mei de clase și cu doamna învățătoare la activități de voluntariat pentru copiii săraci sau cu probleme de sănătate. În clasa 1 am mers în localitatea Panduru, unde le-am oferit un gram de bucurie copiilor de mici, prin căinuțele, rechizitele și jucăriile dorite. Pe fața lor se citea bucuria. Am fost adânc impresionat de cât de bucuroși erau acești micuți. În clasa a doua am fost cu colegii mei la centrul de copii cu dizabilități Cocor. Am descoperit aici mulți copii triști și bolnavi. Ca să-i bucurăm, le-am recitat poezii și le-am oferit o grămadă de dulci. M-am mirat cât de repede s-a luminat fața lor și, pentru o clipă, parcă au uitat de toate necazurile. Am mulți colegi frumoși în clasă. Toți am răspuns prezent la toate acțiunile de voluntariat din școala noastră. Sprijiniți de familie, am ajutat cu căsătorituri, ori de câte ori a fost nevoie, la inundații, de sărbători, parteneriate și programele organizate. Anul acesta, împreună cu câțiva colegi, am avut sarcina dificilă de a lucra cu niște copii cu rămânere în urmă la învățătură. Un băiețel, pe nume Ali, m-a ales să fiu profesor pentru o oră. L-am învățat multe lucruri care pentru el păreau noi. A fost un pic obositor, dar a meritat de plin efort. Prieteni, știi cât de important este să ajuți, să dăruiești și să aduci bucurie în viața celor mai puțin sănătoși și norocoși? Un sentiment unic, deosebit. Cred însă că l-ai trăit și tu. O rază de soare mângâie acum în urmă. O voi închide un pic pentru a ajunge și la tine. Să te bucuri de multe raze de soare, prietene. Prietenie Virgil. Făcută în clasă, lucrată ca structură de el pe o ciornă și făcută sub ochii mei, deci nimic, cu nimic nu am influențat ideea lui Virgil. Vă arăt acum o imagine. Este un chip de copil care zâmbește și ține în mână o cupă. Nu este așa un secret că doamna se emoționează cu ușurință, dar când am solicitat campioanelor clasei noastre la not să facă, să-și scrie impresiile ca să le putem trimite la revista de cari, eleva Oana, că despre ea este vorba, Oana Tasimcu mi-a venit cu 2 pagini de cai studențesc pline și am zis, wow, ce este aici? Și ea a spus, doamna, să știți că eu am gândit, mama mi-a scris să scrie mai repede și tati s-a mai dat și la noi și a mai zis câte ceva. Am fost puțin sceptică, am văzut că e scris mult, am zis, nu se poate, e făcută de mama, nu accept așa ceva. M-am înșelat amarnic, pentru că am gândit astfel, în momentul în care am terminat de citit. Bineînțeles că m-am emoționat și am lăcrimat. Și în momentul ăla a ieșit titlul compunerii. Deci tot ce este în compunerea asta nu mi-aparține decât titlul. Așa am simțit-o că trebuie să fie, să sune creația asta și v-aș ruga din suflet să plângeți că m-am săturat să fiu emoționată. Așa mai emoționat și da. Te rog, da, hai te rog frumos. Emoții în oglinda unei cube. La cu Ana Bianca. De mult exista dorința de a învăța să mă. În urmă cu 3 ani, părinții mei m-au înscris la un curs de not, unde după 12 ședințe nu am reușit să învăț mai nimic. Am fost foarte tristă, dar nu aveam din altă zi la care să pot merge. Dorința mea a început să renască atunci când în orașul nostru a început construcția unui bazin mare, didactic, cum nu mai existase până acum.
Dumnealui mi-a insuflat încredere în mine și m-a inițiat în tehnicile de respirație sub apă și spirare, reușind ca într-un interval scurt de timp, 10-12 ședințe de antrenament, să pot învăța singur. De Crăciun s-a organizat un concurs la care eu nu doream să particip, deoarece simțeam că nu sunt pregătită îndeajuns pentru a face față probei de viteză contra cronometru pe distanța de 100 de metri specifică grupei mele de vârstă. Însă, până la urmă, toți cursanții au fost obligați să se înscrie la concurs și astfel m-am înscris și eu. S-a dat startul la proba de viteză, iar eu, emoționată, am înotat cât am putut de repede, dar am terminat cursa ultima din seria mea. Am ieșit din bazin plină de tristețe și neputință, iar lacrimile au început să-mi scurgă fără să vreau. Eram tare dezamăgit, dar culmea, domnul antrenor era încântat de timpul scurt, acesta fiind cel mai bun timp al meu de până atunci. A urmat alte și alte seri de calificări la numeroase probe. Urmăream cu atenție și interes evoluțiile colegilor mei, iar în mine se nășteau ambiții nebănuite, mai ales că două prietene câștigaseră finalele la proba de viteză corespunzătoare categoriei lor de vârstă. În cadrul acestor competiții s-a organizat și un maraton de not, 1000 de metri, la care participarea a fost benevolă. Deși inițial mulți elevi s-au înscris pe parcurs și au pierdut elanul din cauza dificultăților probe care presupuneau un susținut efort fizic, dar și psihic. În timp ce urmăream prima serie de concurenți care pornise maratonul, am simțit înăuntrul meu o dorință puternică de a participa, de a mă lupta cu apa și chiar cu mine, dorința de a-mi demonstra că pot fi și eu o învingătoare. I-am spus mamei gândul meu și, deși ea nu a fost prea încântată, am mers și m-am înscris. Instructorul s-a bucurat mult, ba chiar mi-a zis că sunt curajos. A sosit și momentul startului. M-a auzit strigat ca prin vis numele, m-am urcat cu inima tremurând pe bloc start și am observat că eram cea mai mică dintre concurenți. Un fior rece m-a cuprins, dar nu mai era cale de întoarcere. 3, 2, 1, start! Și-am sărit în apă. Mă gândeam că trebuie să termin cursa cu orice preț, 40 de bazine, câte 25 de metri fiecare. Și am înotat, 10, 20, 30 de bazine și parcă nu credeam cum numărătoarea creștea. În tot acest timp, familia, colegii și ceilalți participanți la activitățile sportive mă încurajau necontenit. Îi auzeam strigând în microfon, hai Oana, și îndemnările lor mi-au dat energie, mi-au dat puterea să mă până la capăt. De la început până la sfârșit am înotat într-un ritm constant. Am ieșit din apă în aplauzele tuturor. Domnul Sorin Bălan, organizatorul acestui concurs, era vizibil emoționat și foarte bucuros de reușita mea, fiind impresionat de dăruirea, perseverența și efortul depus de mine. A sosit clipa premierii. S-au decernat premiile 3, 2, 1, medaliile și iată momentul cel mai așteptat. După 6 ore de competiții și emoții, acordarea trofeului Cupa Moș Crăciun 2012 de către primarul municipiului. Mi-am auzit din nou strigat numele și, în ovațiile și aplauzele sălii, m-am îndreptat timidă, dar hotărâtă să-mi ridic trofeul la care, dimineața, nici cu gândul nu credeam că voi putea ajunge. Sentimentul victoriei nu îl pot descrie în cuvinte. Efortul, munca susținută, emoțiile intense, încrederea și neîncrederea, toate se oglindeau în cupa uriașă pe care am ridicat-o cu mândrie deasupra capului. Eram eu, Oana, și era cupa mea. Îmi doresc ca experiența mea să-i ajute și pe alți colegi, să deschidă și altora dorința pentru competiție și performanță, să fim cât mai mulți cei care cunoaștem dulcele gust al succesului. Emoții cum ai avut acum este impresionantă puterea de a lupta, din care noi am învățat că întotdeauna atunci când îți dorești ceva și când dai tot ce ai mai bun în tine și când lupți cu îndrăgire,
Nu se poate să nu guști gustul ăsta, dulcele gust al succesului, cum bine ai povestit tu acolo. Mai departe, îl invit pe Mihnea, pe Nicolae Mihnea Dimitrie, să ne citească cum a înțeles el, treci pe scaun Mihnea, cum a înțeles el să realizeze o temă pe care doamna învățătoare i-a dat-o nu de la o zi la alta, dar un interval de o săptămână, nu mai rețin cu atenție. Te rog. Interviu special cu un om special. Am deosebită plăcere ca astăzi, 19/3/2013, să iau un interviu domnului Nicolae Ștefan Cristian. Este un interviu special cu un om special într-un mod special. Online. Domnule, este greu să fiți departe de familie? Este foarte greu. În timpul zilei sunt foarte prins în activitatea de șantier, dar după terminarea programului mi-aduc aminte de cei dragi de acasă. Îmi spun mereu că numai așa pot să asigur siguranța materială a familiei. Cum vă simțiți în această țară? Mă aflu în zona Kurdistan, în nordul Irakului. Aici, după război, țara a fost reorganizată teritorial, administrativ, este un stat federativ. Fiecare regiune are autonomie economică. Este o țară în plină schimbare. Eu m-am adaptat foarte repede. Probabil că atracția mea pentru lumea arabă m-a ajutat. M-am integrat și sunt iubit de curzi, cei cu care colaborez. Ca dovadă a iubirii lor, am primit un costum național. Costumul național a aparținut bunicului lui Darbaz. Darbaz este un coleg de șantier. El se ocupă cu aprovizionarea. Ne învățăm reciproc limba maternă. Eu pe română, iar el pe mine curdiș. Aici este foarte multă liniște. Lumea este cinstită, fără gânduri ascunse și interese diverse. Pentru un moment. Mă simt bine aici. Singurul lucru care îmi lipsește sunt cei dragi. În inginerie trebuie să fiți precis, dar ingineria are la bază matematică și fizică. Întotdeauna trebuie să fii atent și pregătit pentru a realiza lucrurile corect. Atât în construcții cât și în instalații trebuie să ai punctul lucrului bine făcut. Acest aspect asigură siguranța utilizatorului și ție satisfacția personală. De multe ori mă gândesc ce simte un inginer de drumuri când trece cu mașina împreună cu familia peste un pod construit de el. Ce părere aveți de Irak? Irakul este o țară complexă. Aici se vorbesc mai multe dialecte, sunt și culturi diferite. Există o comunitate de creștini care numără aproape 2 milioane de oameni. Sunt convins că vă uimește acest aspect. La încheiere, un gând? Sigur, Mihnea, tati are mare încredere în tine. Acum mi s-a mai părut foarte interesant interviul pe care elevul Ivanov Bogdan l-a realizat. Te rog, Bogdan, de data aceasta. Și Bogdan, mă bucur că n-ai venit cu mâna goală. Arbore genealogic. Bună ziua, domnule Ivanov. Vă mulțumim că ați acceptat să ne povestiți despre familia și înaintașii dumneavoastră. Cine a fost bunica dumneavoastră, domnule Ivanov Cornel? Bunica mea din partea tatălui se numea Munteanu Tatiana, ale cărui părinți proveneau din localitatea Săriștea Sibiului. Aceasta făcea cea mai bună dulceață de gutui și bun. Cum se numea soțul acesteia? Soțul bunicii Tatiana se numea Ivanov Ior. Ce meserie avea acesta? Meseria lui era de pescar și crescător de animale, în special vite. Ce ne puteți spune despre acesta? Neamul lui provenea din cazacii din zona Zaporozhye, care în urma unei lupte s-au mutat în zona Vâlcov, Ucraina actuală. Care cunoașterea meritelor în timpul războiului, bunicului s-a dat un grin, pământ, în delta Dunării, de utilizare pe durata vieții. Avea o brigadă, o echipă de pescari pe care o coordona. În acele vremuri grele, în urma unor neînțelegeri, bunicul a fost înecat. Trupul lui nu a fost găsit. Cine era bunica din partea mamei? Bunica mea din partea mamei se numea Trofimov Elisabeta. Era o femeie căreia i-a plăcut foarte mult să citească biografia și istoria, după care povestea și mie. Fiind copil, mă jucam și făceam orgul. Atunci, când bunica nu mai putea suporta, lua un bit sau o medușă, mă speria și mă punea acasă fără să mă rugaască. Ce
Ce puteți spune despre soțul acesteia? Bunicul meu se numea Smira Iacob. Neamul lui provenea din Bucare. Era pescar și crescător de animale, în special vite. A făcut războiul și a ajuns până în munții Tatra, Cehia. Ce ne puteți spune despre părinții dumneavoastră? Părinții mei se numesc Ivanov Teodor și Ecaterina. Sunt o familie puternică, iubitoare de copii și foarte buni cu toată lumea. Toată viața lor au trăit în comuna Sfântul Gheorghe, un loc mirific, dar, din păcate, nevalorificat suficient turism. Spuneți-ne câteva cuvinte despre dumneavoastră. Eu sunt foarte atașat de comuna mea natală. După absolvirea școlii generale, am plecat, ca toți tinerii din sat, să continui studiile în Tulcea și cele universitare în București. Ne-am întemeiat familia în Tulcea. Soția mea, Mădălina, este din Tulcea. Avem un copil, Bogdan, care reprezintă sufletul nostru. Prin el, noi sperăm că avem parte de multe bucurii și să ducă mai departe tradițiile neamului nostru. Dacă mai aveți ceva de adăugat, în familia noastră, sentimentul patriotic este foarte dezvoltat. Simțul onoare și al dreptății de asemenea. Astfel, noi, în timp, am dovedit că suntem buni și curați, că avem voință și forță. Vă mulțumesc pentru amabilitatea de a vă descrie în fața mea. Cu drag și eu vă mulțumesc. Și vă spuneam că noi am învățat anul acesta și despre legendă. A fost o temă care i-a atras foarte mult și care mie mi-a plăcut de asemenea foarte mult. Și au ieșit niște legende năstrușnice, așa pot să spun. Dar eu m-am oprit astăzi ca să ținem așa firul întins în direcția pornită de noi. Dacă am vorbit despre arbore genealogic, hai să vedem și o legendă a unui nume de familie de aici, de la noi din clasă. Este vorba de o legendă pe care Ancuța Bucioagă a cules-o de la bunicul ei. De data aceasta ne ocupăm nu numai cu creație, ci și cu adunarea unor informații, a unor, eu știu, mesaje care vin din strămoși, din moși strămoși. Și este vorba despre legenda numelui Bocioagă. Haideți să vedem de unde provine acest nume. Poftim, Ancuța, și tare, Anca. Legenda numelui Bocioagă. Trăia odată în zona Sibiului un baci. Acesta avea o turmă de mioare cu care cutreiera munții și văini. Cea mai dragă era o oaie cu blană albă și pete negre pe bot, numită oagă. În drumurile lui se întâlnea cu călugări care adunau plante medicinale vindecătoare de bot. Azi așa, mâine așa, până când baciul a învățat să cunoască multe plante miraculoase. Timpul a trecut și baciul a îmbătrânit. Nemai putând merge la căscut cu turma de oi, a lăsat-o în grija feciorilor și a păstrat doar oaca. Împreună cu Mioara mergea prin împrejurimi, adunând plante medicinale. Oamenii din sat îl căutau din ce în ce mai des, atât că se îmbolnăveau. Vestea despre baciul vindecător, ce era mereu însoțit de oaga lui, s-a răspândit și satele din jur. Era popasul, Anuș și răspuci de drumuri, drumeții vorbeau despre baciul cu oaga. Mulți dintre ele chiar se întâlniseră cu baciul pe potecile munților sau îl vizitase pentru leacurile lui miraculoase. Toți vorbind despre oamenilor le-a venit mai ușor să-l numească Bocioagă în loc de baciul cu oaca. Și așa i-a rămas numele de Bocioagă lui și urmașilor lui. Eu sunt o strănepoată de acestui baci sibian și sunt mândră că port acest nume. În căutarea acestui am văzut un indicator spre o altă peșteră și l-a rugat pe tata să mergem acolo. Am trecut printr-o pădure de foliaje, am urcat pe scări arbitre și așa am ajuns la intrarea în acea peșteră, care, nu știu de ce, îmi stârnise o mare curiozitate. A trebuit să așteptăm 30 de minute, deoarece intrarea se făcea în grupuri organizate
și la oră fixă. În sfârșit, în de așteptare am trecut și, însoțit de un ghid, am pătruns înăuntru printr-o intrare în ghid. Am aflat că acum 63 de ani, când peștera a fost descoperită, intrarea se făcea târâș. Peștera a fost deschisă în anul 2010. Acum e amenajată și este cea mai iluminată peșteră de la noi din țară. Temperatura din interior este scăzută, dar iarna este mai cald decât acum. Am fost impresionat de multele forme de stalactite și stalagmite. Sunt de-a dreptul o minune a naturii. În țara mare, datorită sonorității foarte bune, se organizează concerte. La sfârșitul programului de vizită am avut parte de o surpriză. Pentru câteva secunde s-a făcut întuneric vest. Se auzea sunetul picăturilor de apă. Pic, pic, pic. Mi-am imaginat cât de frumos răsună un concert acolo. Peșterile, grotele și alte încăperi subterane oferă o imagine fantastică. Dacă ajungeți în județul Brașov, în apropiere de Râșnăv, vizitați această peșteră, Valea Cetății și sigur veți rămâne cu o amintire de neuitat. Atât am gândit eu că e frumos să auziți. Cartea vă stă la dispoziție celor din școală. Bineînțeles că volumul pe care deja îl aveți între mâinile dumneavoastră, domnul Mihailescu, este darul nostru pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc. O greșit pur și simplu din impresii și mi-e foarte greu imediat așa să le sistematizez. Dar fiindcă s-a vorbit adineauri despre matematică și literatură, hai să încep cu asta. Luasem admiterea la facultate și atunci prima grijă era imediat să duc la secretariat, să fie a devenit pe care a reușit la facultate, că altfel te luam armată imediat, asta de la masă. Și mă duc, intru pe o atmosferă de vacanță, era decanul academicianul Alexandru Rosetti, care foarte neacademic, ședea cu fundul în biroul secretarului șef al facultății, iar eu am intrat cerând o adeverință pe următoarea afirmație a academicianului Rosetti. Domnilor, zice Rosetti, și în acest an, procentul cel mai mare de admiși la facultate de filologie l-a dat liceul real. Asta apropo de ce înseamnă matematica. Ce funcție are matematica în formarea intelectuală și în formarea personalității. În al doilea rând, nici nu cred că trebuie să vă puneți foarte mari întrebări în legătură cu un scriitor, deoarece aveți foarte mulți potențiali scriitori dintre voi, povesti de voi, sau poate sunteți toți, pentru că a fi scriitor este poate o vocație, dar nu o profesie. Nu e o profesie a fi scriitor. Eu am fost profesor, nici profesor, măcar nu am rămas toată viața, pentru că râd eu. Am fost infidel față de învățământ, doar învățământul a fost fidel față de mine, că am plecat după 3-4 ani la catedră și m-am reîntors după 30 ceva, 40 de ani aproape la catedră. Ce este important? Important este să descoperi o poveste, să identifici în toate amănuntele în care și rutina în care se constituie viața noastră în fiecare zi, să identifici sâmburile unei povești. Noi numim aceasta, dacă îmi permiteți, să ne lăsăm imaginația? Să zboare! Sau să zburde, sau... Da. Da. Bun. Ați găsit poveste
niște personaje, ceea ce ați și făcut. Da? Găsiți un loc, ceea ce iarăși ați făcut. Găsiți un timp, ceea ce iarăși ați făcut toți care ați citit. Creațiile aici. Este începutul unei opere literare. Mai departe, voi știți că nu mai spuneți chiar adevărul tot în ceea ce scrieți, pornind de la o zbâcnire de viață. Nu mai există adevăr mai departe. Cartea asta, romanul acesta, meu, Uriașul Câmpie, mi-a obsedat copilăria un paznic de câmp, care la Târcoaia ședea în vârful unui munte și de acolo citea efectiv ca într-o carte toată balta aia până spre Peceneaga Ostroa. Dar știți cum? Câteodată i-auzi erau ca o voce de stentor, așa, kilometri întregi. Bă, lucrutare, bă! Ieși, mă, din pământ! Intrați să furi. Din pământul lucrutare, mă. Trăgea așa în jurătură. De aici s-a născut un întreg roman. El vedea tot. El este un justițiar. Întronat de sat. Și tot satul este văzut prin ochii lui. Și este infiltrat prin iubirea lui. Sigur că da. Deformează el. Sau se joacă cu realitatea cum vrea el. Sau eu mă joc cu realitatea și pun în seama lui jocul meu. Oricum, nu adevărul este important, ci credibilitatea poveștii. Pomenesc cu bine. În rest, iarăși, lăsați-vă fantezia să zboare. Da? Eu vă doresc mult noroc în viață, să vă împliniți tot ceea ce lăsați voi să faceți, sănătate vouă și familiilor voastre, să creșteți mari, frumoși, sănătoși. Vă mulțumim foarte mult. Vreau să punctez doar atât. Domnul Mihăilescu a vorbit foarte frumos despre un alt nume cu care școala românească tulceană, cu care județul Tulcea se mândrește, autor de carte, profesor de desăvârșit și director, ani de zile director al liceului Spiru Haret. Este vorba de soțul doamnei Calenic, soțul doamnei Calenic, da, domnul Cezar Calenic, care a fost și profesor la noi în școală și directorul școlii noastre și care încă o dată reprezintă o mândrie pentru întregul învățământ tulcean. Ori noi trebuie să ne știm, cum spuneam, rădăcinile și ale noastre, ale familiei, dar și cele ale locului nostru natal. Trebuie să fim mândri de toți oamenii care s-au născut de aici la Tulcea, care au reprezentat ceva atât pentru Tulcea, cât și pentru întreaga noastră țară, da? Și cum povesteam noi odată, să ne întoarcem victorioși de la competițiile noastre cu noi și de la cele ale noastre cu ceilalți de seamă cu noi, de la nivelul țării noastre, dar de aici din clasă poate se vor întoarce victorioși elevi de la competițiile care am zis eu. Care? Inteligent. Care competiții peste granițe internaționale. Am povestit odată și le-am spus ce înseamnă gustul victoriei așa la nivel macro și au fost foarte încântați atunci. Vă mulțumesc din suflet pentru cuvintele dumneavoastră și pentru apreciere. Mulțumesc pentru activitatea frumoasă la care am participat. Mi-ați încântat sufletul. Și nu uitați că și cartea este un ospăț al gândurilor, la care oricine este invitat. Să vă fie un bun prieten, eu așa zic, și să nu vă despărțiți de el niciodată. Aveți în față un om, sunteți conduși de un om minunat, doamna voastră învățătoare este un om deosebit, deșteaptă, inteligentă și de aceea și voi
sunteți deștepți, inteligenți, să creșteți frumoși, sănătoși, să fiți o mândrie a familiilor voastre și să aduceți mulțumiri în sufletele celor care vă iubesc. Felicitări! El mi-a făcut cu ochiul. Chiar dacă pentru mine a fost puțin cam emoțional momentul, vreau să câteva cuvinte la una învățătoare pe care le iubesc foarte bine, a vorbit despre emoții și parcă și-a cerut scuze că trăiește o emoție, dar eu sunt convinsă, din atâția ani de învățământ, că fără emoție nu se putea scrie nimic. Dacă doamna învățătoare reușește să vă creeze emoția aceea de câteva minute, când începeți o compunere, când începeți să citiți o carte, când sunteți la o lecție, deja e baza, pentru că mi-aduc aminte de când eram profesoară, elevii mă întrebau mereu când aveam o compunere ce să scriem, că nu știm ce să scriem, nu știm dacă ceea ce am trăit noi, dacă ceea ce gândim noi ar fi bun pentru o compunere. Și ne spuneam mereu că orice lucru trăit, orice fapt, poate deveni, așa cum s-a subliniat aici deja, poate deveni subiect de literatură. Eu personal nu am scris decât câteva pretețe și am scris ceva pentru nepoții mei. Dar am apreciat și am intuit întotdeauna talentul elevilor și mă bucur foarte mult că doamna învățătoare este foarte interesată de voi în ceea ce privește scrisul. Indiferent ce veți deveni, și mai e un lucru de gândit, indiferent că vă ajută sau nu părinții, pentru că eu gândesc că este firesc să vă ajutează. Și nu este un minus dacă în ceea ce scrieți voi este și un mic ajutor din partea părinților, al fraților, al doamnei învățătoare, așa învățați. Sigur, pe măsură ce creșteți, trebuie să fie cât mai mult al vostru și apoi numai al vostru. Ăsta e idealul. Dar important este să trăiți emoția aceasta a scrisului și să nu o pierdeți pe parcurs. Cât o veți mai avea, asta veți vedea. Am foarte mulți elevi care au scris până la un moment dat, după aceea au luat viața lor a luat un alt curs și nu mai scriu. Dar este foarte lăudabilă inițiativa doamnei învățătoare și a voastră de a scoate acest volum. El va rămâne și este un semn că voi ați făcut ceva la vârsta aceasta. Sunteți mândri de voi, nu? Da. Felicit, vă doresc sănătate multă, să mai vă invita și la anul. Al doilea, e primul, da? Nu, e al doilea. Al doilea. Anul trecut am făcut pe unul mai mic, mai de început, așa. Voluminos. Da. Între a patra va fi foarte frumos. Vă felicit și vă doresc succes, sănătate multă și vă bucurați de primăvară. Câteva cuvinte, mulțumesc doamnei învățătoare că am trăit astăzi momente extrem de emoționante, mijlocite de doamna voastră învățătoare. În primul rând, sunt emoționată pentru că am avut onoarea să stau alături de intelectuali de elite ai comunității locale și le mulțumesc pentru prezența în școala noastră și așteptăm cu drag cu altă ocazie să putem să ne împărtășească din experiența dumnealor. Sunt emoționată pentru că doamna profesoară Calenic mi-a fost profesoară, sunt absolventă acestei școli și mă mândresc cu lucrul acesta, așa cum sigur vă veți mândri și voi, dragi copii, că veți absolvi această școală de elită din județul Tulcea. Și emoțiile pe care le-am se datorează și doamnei profesoare care ne-a insuflat în cei 4 ani de școală o sensibilitate aparte pentru frumos, pentru simțul estetic, să apreciem acest simț și doamna este de o sensibilitate extraordinară și a insuflat tuturor elevilor dânsei această sensibilitate. Îi mulțumesc doamnei Greceanu că a mijlocit această experiență extraordinară în școala aceasta și vă felicit și pe dumneavoastră, dragi părinți, că îi susțineți pe copiii dumneavoastră atât
de talentați în diverse domenii. Acesta este numai una dintre aptitudinile lor, dar cunoaștem aptitudini în multe alte domenii. Vă felicităm și vă urăm multă putere să susțineți în continuare. Vă felicit, dragi copii, pentru sensibilitatea pe care și emoțiile pe care ni le-ați transmis nouă și vă urez mult succes și putere de muncă și să absolviți cu succes această școală, că sigur sunteți pe mâini bune. Mă bucur, nu știu câta oară, că în 2000 am ascultat, pentru mine, mă bucur, dar că am ascultat sfatul acelui mare profesor când a venit aici în Tulcea și nu știam la ce școală, o scilam între școala numărul 10 și liceul Spiru Haret. Și domnul profesor Petrovan și domnul profesor care era atunci director al liceului Spiru Haret, domnul Calenic, mi-au zis să vin aici. Și mă bucur că am ascultat de sfatul dumnealor și aici am găsit un colectiv de cadre didactice deosebite și familia Mihailescu și pe doamna Calenic și pe doamna Greceanu. Ca vârstă suntem apropiate, dar e mai mare cu jumătate de ani ca mine. Da. Și m-am străduit și o să mă străduiesc să fac cinstea acestei școli, colectivului de cadre didactice care au fost și sunt la această școală. Iar referitor la copiii aceștia, deși eu nu predau la clasă, i-am cunoscut în clasa 1, pe o parte din ei. Într-o pauză, mi-am atras atenția și mai ales Mihnea. Probabil că erau nerăbdători să vină doamna la oră și la fiecare pauză ei erau aici cu căpșoarele la ușă și se uitau, nu e doamna noastră. Și la celelalte doamne care treceau, le făceau diferite semne. În așteptarea doamnelor învățătoare. Așa i-am cunoscut eu pe o parte dintre ei. De atunci la... Pentru năzdrăvănire. Da, năzdrăvănire. Apoi au urmat întâmplările fazli și apoi ați descoperit și lucrurile serioase. Da. Și după aceea am cunoscut și în alte împrejurări, la diferite activități la care am fost invitată. Am venit cu mare emoție și cu mare dragoste. Au reușit să mă emoționeze până la lacrimi. Am văzut că sunt talentați. Îi felicit pentru talentele lor, pentru munca lor, pentru curajul lor, pentru tot ce fac. Mă mândresc că sunt și elevii acestei școli și pe doamna învățătoare. Am auzit anul trecut despre o altă activitate pe care o desfășurat în această săptămână și la fel am fost un pic așa, nu știu unde am fost eu, de n-am fost la acea activitate, m-am gândit ce auzisem. Scuzele derivate, nu v-am invitat. A desfășurat activitatea. Vreau să-i felicit și pe părinți pentru că se implică în viața copiilor, dumnealor, că îi educă frumos și că sunt alături și de școală și de doamna învățătoare. Da, sunt părinți, mă scuzați, sunt părinți extraordinari. Sunt oameni pe care eu m-am putut baza de fiecare dată, dovadă că și astăzi sunt alături de clasă. Și eu le mulțumesc de asemenea și dau acțiunea părinților, din cauza asta n-ați fost invitată. I-am pus la muncă anul trecut și dacă anul trecut au muncit, i-am grupat în echipe și i-am pus la muncă de adevăratele, anul acesta i-am delegat, zic eu, cu produsul finit al muncii noastre la clasă. Vă felicit, vă mulțumesc pentru tot ce faceți. Mulțumim și noi foarte mult. Deși la ora 12 trebuia să fiu la altă activitate, n-am putut să plec. Mulțumim tare mult! Vă rog să vă ridicați în picioare și să rămâneți pe loc. Numai un pic așa. Aș vrea să vă dați să se vadă tabla, doamne. Aș vrea să încheiem citind niște versuri ale lui Tudor Arghezi, care am zis eu că sintetizează toată povestea pe care am făcut-o noi astăzi aici. Vreau să citim cu toții în cor, așa cum obișnuim câteodată. Poftim. Carte frumoasă, cinste mâinea scris, în cer gândită, gingaș cumpănită, ești ca o floare anume înflorită, mâinilor mele care te-au deschis. Vă mulțumesc tuturor! Acum, pentru că suntem și noi niște autori, orice autor, atunci când oferă o carte, vă mulțumesc frumos, dă și un autograf.
O să vă rog pe rând așa să treceți, să vedeți și expoziția și să scrieți pe pagina dedicată autografului gândul vostru pentru domnul Mihailescu.